Salut! Numele meu este Flaviu și astăzi vă prezint canalul CFI Code. Despre mine, sunt software developer cu mai mult de 7 ani de experiență. Am decis să împărtășesc cunoștințele mele cu voi prin acest canal. Pe CFI Code veți găsi conținut bogat și variat despre limbajele de programare cele mai utilizate, precum Python, Java, JavaScript, PHP, HTML, CSS. Vom vorbi despre framework-uri, baze de date, inteligență artificială, ChatGPT și multe altele. Vom avea minim 3 postări pe săptămână, care zic eu că o să acopere aproape toate subiectele, de la tutoriale pentru începători la proiecte avansate și discuții despre ultimele noutăți în lumea tehnologiei. Aștept să interacționați cu mine în secțiunea de comentarii, lăsați-mi întrebările voastre, sugestiile și părerea voastră. Contează foarte mult pentru noi, e prima dată când împărtășim cunoștințele pe un canal de YouTube. Vă mulțumesc că ați ales să faceți parte din comunitatea CFI Code. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări și să distribuiți canalul cu cei pasionați de lumea programării și a inteligenței artificiale. Pregătiți-vă pentru aventuri captivante în lumea programării. Bye!